Marea familie a DGASPC World și-a etalat calitățile artistice într-un spectacol de excepție găzduit de Centrul Cultural Eugen Ionescu din Slatina. Peste 80 de copii din căsuțele de tip familial, dar și asistenții maternali sau educatoarele din cadrul direcției și-au dat întâlnire pe tărâmul de baz improvizat în cea de-a 6-a ediție a sărbătorilor de baz. Sărbătorile sosesc în acest an la DGASPC World în pași de dans. E a 6-a ediție și am ales alături de copii dansul ca temă, pentru că dansul unește oamenii și nu are nevoie de traducător. Dansul înseamnă emoție și noi în familie trăim emoția și bucuria fiecărei zi. În pași de dans ne vom plimba pe meleagurile întregului glob, vom poposi în India, în Japonia, China, Rusia, America, Europa, dar considerăm noi cap de decolare a fost făcută din România, unde sunt cele mai frumoase tradiții și cel mai frumos dans. Am început în România, vom termina în România trecând prin minunata lumea a dansului. Copiii din căsuțele de la Corabia, de la Caracal, de la Balș, din Slatina, sunt un număr de 80 de copii care s-au pregătit timp de o lună. Sunt prima dată pe scenă. Conceptul artistic a fost gândit în principal de educatori alături de copii, însă cea mai mare contribuție a fost a Elenei Fieraru, coregraful acestui spectacol. Împreună au realizat o călătorie în pași de dans în jurul lumii, pentru care micuții au depus eforturi uriașe timp de 2 luni de zile. Copiii au fost activi, au muncit mult, ceea ce a adus o mare satisfacție tuturor. Îmi place foarte mult să lucrez copii, dar ei sunt speciali. Cred că vreo 20 și ceva, 30 și ceva, nici nu le mai știu numărul, pentru că am lucrat pe fiecare dans cu altă echipă și a fost foarte drăguț și foarte interesant, o experiență de neuitat. Reprizele de dans și muzică au adus bună dispoziție în rândul publicului slătinean. Tinerii au fost aplaudați la scenă deschisă, iar spectacolul s-a bucurat de un real succes. Absolut, absolut totul. Ce a fost până în momentul de față, totul a fost fantastic. Copiii sunt fenomenali. Este un spectacol emoționant de la început până la sfârșit. Nu, toate sunt la fel pentru că ei au muncit și trebuie apreciat. Niciunul, toți sunt la fel. Pentru noi sunt la fel toți copiii. 6 ani. Din ce centru? Din Slatina. Da? Și ce ai gândit să faci? Se dansez. Rio. Acest spectacol îl pregătim cam de o lună. Am lucrat intens, toți ne-am implicat cu drag. Ne-am distrat și copiii și educatorii, personal de la căsuțe, de la birouri. Deci am colaborat toți. După ce se încheie călătoria muzicală în jurul lumii, dansurile, toată lumea dansează. Pur și simplu, suntem fericiți. Costumația noastră este un fel, da, după părerea mea, undercover. Toată lumea dansează. Nu reprezentăm nimic și totuși reprezentăm totul. A fost un an plin de evenimente la DGASPC Olt. Luna decembrie a presupus însă multe eforturi și din partea copiilor, dar și a educatorilor. În toate centrele, respectiv Corabia, Caracal, Balș, dar și Slatina, au fost sărbătorite persoanele cu dizabilități, iar în căsuța de tip familial din Caracal a fost sărbătorit și Sfântul Nicolae, centru care îi poartă și numele. Urmează o perioadă de relaxare pentru copiii marii familii DGASPC Olt, care l-așteaptă acum pe Moș Crăciun și, bineînțeles, să meargă să colinde.